Primarul Comunei Roseți, Nicolae Râșnoveanu, ne-a prezentat proiectele aflate în derulare în localitate. De asemenea, în momentul de față, în localitate se livrează ajutoarele alimentare și cu produse de igienă, furnizate prin programul operațional Ajutorarea Persoanelor Dezavantajate 2014-2020, celor 930 de beneficiari. Domnule primar, ați primit ajutoarele europene? Ați început distribuirea lor? Sigur că da, sunt aproape pe terminate. Am tabel cu ei, am tot, am omul. Mergem, dacă vreți, la Căminul Cultural, acolo le distribuim, acolo avem condiții și spațiu. Întotdeauna, de fapt, acolo le-am distribuit. Chiar am băiat la asistență socială, încă cu un băiat acolo, care le distribuie în bune condiții și își fac datoria, da? Ca oamenii, mai întârzie, până când vine să ia, că ar fi trebuit ca aceste ajutoare ar fi trebuit să fie distribuite maxim 2, 3, 4 zile. Ați înțeles? Și spațiul să-l folosim pe urmă. Dar ăștia sunt oameni. Elevii s-au întors la cursuri. În ce condiții își desfășoară cursurile, ținând cont că aveți foarte multe proiecte în derulare? Oricând, știți foarte bine, toate 5 spații au fost prinse în acest proiect de modernizare pe care noi l-am câștigat, valoare de 1.800.000 de euro. Și toate 5 construcții au intrat în execuție. În modernizare, în lucrări de infrastructură, de rezistență, asta e. Adevărul este că 3 dintre aceste 5 clădiri unde se desfășoară procesul de învățământ au peste 140 de ani. Și trebuia neapărat executate lucrări de rezistență. Eu pot să vă spun că, într-adevăr, în urma acestor lucrări, cele 4 construcții care sunt gata la ora actuală arată ireproșabil. Și, într-adevăr, astea sunt condițiile în care trebuie să învețe copiii noștri la ora actuală. Suntem la nivelul, pot să spun, condițiilor cerute de către Uniunea Europeană. Și le-ați prelungit viața probabil cu încă 100 de ani. 200 de ani, dar cel puțin 70 de ani. Normal, o construcție în felul ăsta să dureze 40 de ani. Și tot e bine. Când preconizați că veți finaliza lucrările la școli? Păi să zic că în 3-4 luni de zile cred că terminăm. Oricum, suntem în grafic, suntem, da. Sala de sport, ați reușit să rezolvați? Nu, văd că mai întârzie, se pare că a fost prima evaluare, a avut loc. Poate urmează a doua evaluare, că am înțeles că au fost vreo 12 solicitanți sau, cum să vă, ofertanți a executat această construcție. Eu m-aș fi bucurat să începem, pentru că odată cu execuția asta, terminăm și școala. Adică odată cu terminarea, definitivarea lucrărilor la școli, terminam și sala de sport și rezolvam 2 treburi odată. Pentru că e foarte greu ca să... odată cu procesul de învățământ să faci și lucrări de reparații. Dar am asigurat perimetrul, nu ne facem probleme, am rămas mai cu una. Am reușit, aveam 2 clase care învățau în 2 spații din Căminul Cultural. Chiar unul dintre aceste spații e spațiul unde se află Puadu acum. Am reușit ca să scoatem de acolo și aceste 2 clase. Procesul de învățământ se desfășoară și după amiază, pentru că nu avem posibilitate și nu avem spații suficiente. Chiar și după ce dăm și al 5-lea corp de școală, îl dăm gata, nu o să reușim să ca toate cele 27 de clase să învețe de dimineață. N-are cum. Știu că aveți o localitate cu natalitate pozitivă. Așa este. Aveți grădinițe suficiente pentru... Nu, tocmai asta e situația, că 2 corpuri de școală, pentru 2 corpuri de școală n-am putut să obținem avizul și normal al Direcției de Sănătate Publică, pentru că învață și copiii în clasele primare,
dar și învățământul primar să desfășoare acolo în cele două corpuri, dar și preșcolarii, am câte o clasă în fiecare și normal în fiecare corp dintre ăsta. Și normal, nu poate să-mi dea avizul de funcționare, dar vom căuta să promovăm un proiect prin care să executăm, încă să extindem corpul de grădiniță cu încă două clase și totodată să rezolvăm și problema cu remiza din spate, anexa din spate, am un anex acolo, unde să o aranjăm pentru ca copiii să poată servească masa acolo, în așa fel încât această grădiniță să fie cu program prelungit. Să rezolvăm și această problemă, că sunt foarte multe familii unde amândoi părinții copiilor de la grădiniță lucrează. Știți foarte bine, localitatea asta se află la 12 km distanță de Călăraș. Majoritatea familiilor, deci fac naveta. Da. Fac naveta și e situația destul de precară pentru familii unde amândoi soții au servicii. Așa, atunci faceți un sistem after school? Fac un sistem after school, în așa fel încât să începe dimineața programul, nu știu, la ora 6-7, să termină după amiază la ora 6-7. Ca părinții, când vin la serviciu, și a copiii, duc acasă și se rezolvă treaba. La un moment dat se discuta despre un program care permitea acordarea unei mese calde pentru elevi. Ce s-a mai întâmplat cu acest program? Eu vin în întâmpinarea acestei idei și în corpul ăsta de școală, unde aș putea să fac 5 clase, două clase le unesc și fac o sală de mese pentru școală. Dar cu domnul director încercăm să rezolvăm și această problemă în așa fel încât să facem și un spațiu de studiu după amiază acolo. Și când unii din domnii profesori care vor într-adevăr văd că, eu știu, problema la una din materii nu e cum trebuie sau eu știu care e treaba, nu e înțeleasă de copii, profesorul planează să vină să dea meditație acolo, să rezolve treaba în așa fel încât să ieșim și noi din această situație destul de precară privind învățământul la nivel de localitate. Dar toate treburile astea le rezolv. V-am spus, o relație extraordinară bună între mine și domnul director și mă bucur de treaba asta, mai ales că astăzi am solicitat o audiență la doamna inspector general. De ce? Pentru faptul că avem nevoie neapărat la școală de un om de serviciu și un fochist. Toate școlile, acolo, spre exemplu, la școala generală din centru, unde sunt trei corpuri de școală, știți foarte bine, corpul A, corpul B și corpul C, e un grup de centrale termice, am trei centrale termice acolo. Iar la școala din Deal, iar tot la fel, corpul D, am centrală, în partea cealaltă, în corpul L, în sector, am centrală. La grăința am centrală. Deci peste tot, la ora actuală, am sistem centralizat de încălzire. Deci îmi trebuie neapărat să am trei fochiști. Nu se poate altfel. Dacă se întâmplă, Doamne ferește, vânecați și nu știu ce, nu răspunde nimeni decât directorul și poate și eu. Nu se poate. Deci trebuie să avem angajați oameni care trebuie să facă treaba. Nu poți folosi altă categorie pentru funcționarea acestor centrale, unde știți foarte bine, e foarte periculos ca să... O responsabilitate. Păi acum. Pe lista CNI, ce proiecte aveți prinse și dacă doriți să mai depuneți proiecte? Deocamdată pe lista CNI nu avem decât sala de sport. V-am spus, sunt în faza de
achiziții, deci contractul de finanțare e semnat, merg mai încet. Vreți să vă spun ceva? Treaba cu CNI-ul e o treabă extraordinar de bună. Eu aș fi dorit ca toate programele să le preia CNI-ul. Și știți de ce? Noi primarii scăpăm de acea etichetă, suspiciune, privind achizițiile, măcar de asta să scăpăm. Pentru că nu e normal. Știm precis, acolo sunt oameni specialiști care verifică lucrările, care își dă interes să fie lucrate cum trebuie. Așa cred că este bine. Anul acesta veți acorda terenuri pentru tineri pe legea 15? Da, știți foarte bine că am un plan de lotizare pentru 228 de locuri de casă, dar cele 228 ar fi 240 și vreo 6, 248. Dar restul de loturi sunt pentru servicii, pentru om vedea ce vom dezvolta acolo. În rest, vor fi locuri de casă pentru tineri. Sunt foarte mulți tineri în localitatea noastră, plecați în străinătate. Dorința lor este să câștige un ban acolo, să vină să-și facă o casă în Roseți. Și noi le stăm în față cu această posibilitate de a le oferi un spațiu, adică un loc de casă, în jurul la 500 de metri, unde să își facă locuință și unde să trăiască. Dar e o problemă. Dacă trama stradală deja e cât de cât rezolvată, sunt două artere de circulație asfaltate, modernizate, de fapt trei, așa, nu a rezolvat treaba apei potabile, dar să rezolvă în primăvara asta, o rezolvăm în regie proprie. Deci, în regie proprie, să fie clară. Iar problema cea mai importantă e rețeaua de distribuție energie electrică. Avem înaintat un proiect către IRE pentru că această lucrare se face numai împreună cu furnizorul. Avem înaintat un proiect, așteptăm răspunsul lor și poate să definitivează. De ce? Orice... Eu m-am mai... Noi am mai oferit, Comuna Roseți am mai oferit multe locuri de casă la legea 115, dar am avut toate utilitățile acolo. Dacă nu pot să-i ofer cetățeanului cele trei utilități necesare, adică stradă, apă și energie electrică, ăla se duce acolo și... Nu poate construi. Despre branșarea localității la rețeaua de gaz? Pe 24 decembrie noi am depus lucrarea la un numărul 800 și ceva, cam așa ceva. Am înțeles că până acum s-au verificat, s-au evaluat în jurul la 400 și ceva de proiecte. Eu sunt la curent cu totul pentru că sunt direct interesat și îi deranjez toată ziua pe cei care se ocupă de acest lucru. Și mai mă duc și peste ei câteodată. Și deci pe 24 așteptăm, cred că pe luna mai ne edificăm dacă facem parte din prima serie. Deși v-am spus, m-am încadrat. Da. Și nu vă ascund faptul că cât de cât eu eram pus la punct deja când s-a început acest obiectiv, dar știți dumneavoastră, am început într-o formulă oarecare, colegii mei nu erau gata, eu eram gata, nu puteam să depun singur și eram sigur că pierd. Și atunci am găsit o altă soluție, o altă variantă, ca să mă leg de modelul. Și adevărul ăsta este că de prima dată trebuia să merg pe modelul, pentru că strategia de dezvoltare a localității așa mie este concepută. Da, e concepută cu a mă lega de modelul. Sperăm să rezolvăm și această treabă. Dacă nu o rezolvăm, cel puțin măcar să o promovăm.
Șonerea care-i treaba. Da. Aș dori măcar să o încep, pentru că munca grea nu duce primarul care execută lucrarea. Nu, e ăla care promovează lucrarea. Și aș vrea măcar în mandatul ăsta să o promovez, să o și încep, totuși, ca să le demonstrez oamenilor că, într-adevăr, se poate face. Acolo unde se vrea, se face. Dar vedeți, dumneavoastră, nu numai primarii sunt factorii care trebuie să determinați în această treabă. Eu v-am spus, totul se rezolvă numai în echipă. Tot ceea ce am făcut și poate informațiile pe care le-am dat și la dumneavoastră, la presă și la toată lumea, e că eu am un colectiv bun la ora actuală și pe care mă sprijin și m-am sprijinit întotdeauna. Și v-am mai spus, munca în echipă e definitorie privind rezolvarea multor probleme. Astfel nu se poate. De unul singur nu poți. Te zbați ca peștele pe uscat și nu rezolvi nimic. Trebuie echipă și echipă bună care să-și dorească să fie bine condusă, într-adevăr, să-și dorească să rezolve probleme în localitate. Și e bine că suntem așa și suntem sănătoși până acum și putem să le ducem. Vedem.